2, 1. Hai, salut! Numele meu e Ionuț Fancea. M-am născut în Avrig, e un orășel la 20-25 de kilometri de Sibiu. La vârsta de 20 de ani am decis să merg în afara României. Am venit în Amsterdam, locuiesc de la vârsta de 20 de ani, am 35 de ani, adică locuiesc de 15 ani, locuiesc în Amsterdam. Ce o să vă prepar în seara asta? Vă prepar o mâncare peruană. Și de ce peruană? Eu m-am îndrăgostit de mâncarea peruană. Mâncarea sud-americană mi se pare una dintre cele mai bune din lume, în special mâncarea peruană. De ce mâncarea peruană? Combină savoare, combină tot tipul de ingrediente și toate. O să vă zic un pic despre mine. Am venit la vârsta de 20 de ani în Amsterdam. Am decis să lucrăm împreună cu o femeie, cu o femeie olandeză și am decis să rămân în Amsterdam. De ce? Pentru că Olanda e o țară destul de dezvoltată. Să revin înapoi la tipul de mâncare pe care o să-l fac în seara asta, e o mâncare peruană, cum am zis la început. E o intrare, nu e o farfurie, nu e o mâncare tare, nu e un al doilea tip de mâncare. Nu, e la început, e un pic mai light, e un tip de mâncare care îți dă un pic de energie și îți dă un pic de poftă pentru al doilea fel de mâncare. Tipul de mâncare pe care îl fac în seara asta, peruanii îi zic tiradito de salmon. De ce știu cum îi zic peruanii? Că am fost în Sud America, am fost în Columbia, din păcate n-am ajuns în Peru, am ajuns să merg doar în Columbia. Dar m-am îndrăgostit de mâncare peruană. Revenind la mâncare, ei nu o să-l gătesc, nu o să-l fac pe foc, nu o să-l fac pe nimic. O să fie într-adevăr cu somon. Somonul e un pește destul de gras, e un pește crud pe care poți să-l gătești și numai cu aciditatea la niște lămâi. Peru are o influență destul de mare japoneză. De-aia o să storc prima dată. Suntem 4 persoane în seara asta și am decis să folosesc două lămâi galbene și 2 lămâi verzi sau lime, cum le zic americanii, lime. Le storc și le storc aici și le amestec cu niște sos de soia. De ce cu sos de soia? Cum am zis la început, peruanii au o grămadă de influență japoneză. No, peruanii sunt la fel ca toți sud-americanii, sunt destul de indieni și din mâncarea indiană să ajungă să o combine cu mâncarea japoneză, cea mai bună, serios, că a fost, dacă ajungi vreodată să guști mâncarea peruană, te îndrăgostești direct. Nu-ți vine să mănânci altceva decât mâncarea peruană. Și vă zic din experiență. Că mie mi-a plăcut mâncarea peruană, mi-a plăcut un pic la început, numai ca orice român care ești obișnuit să mănânce numai carne la grătar și gulaș de cartofi, când am început să încerc alt tip de ingrediente, am zis, ăștia sunt foarte bune. Cum am zis, storc sucul de lămâi, sunt de la 4 lămâi, 2 lămâi galbene și 2 lămâi verzi. Le storc repede aici. Aciditatea la lămâie și la lime-ul ăsta verde, o să gătească somonul. Somonul e un pește destul de gras, știi? Și cu sucul de lămâie, e destul. Nu e nevoie să-l lași mult, nu e nevoie să-l lași să se gătească, nici nu e nevoie să-l prăjești sau ceva. Nu. Peruanii au tipul ăla de bucătărie, au tipul ăla de mâncare în care chiar câteodată nici nu e nevoie să ai foc sau ai ceva lângă tine. Însă, acum eu fac tiradito de salmon și folosesc somonul, dar sunt de exemplu, ei folosesc și peștele alb. No, peștele alb, la fel, ei fac alt tip de mâncare și zice ceviche. De ceviche o să-l folosesc de altă dată, acum facem tiradito de salmon. Tiradito e tipul ăla e termenul în care tai ceva foarte subțire și îl tai foarte subțire în așa cât să se gătească, nu chiar să vezi prin el, să te vezi prin el, dar cât să intre sucul de lămâie cu sarea, cu piperul. Am șters lămâile, le-am scurs lămâile și acum băgăm niște sos de soia. Sosul de soia pentru 4 persoane ai folosit cam 3-4 linguri, cam o lingură de sos de soia de persoană. Și îl băgăm peste sucul de lămâie și de lime. Ca să-i dea un pic și mai bun și un pic și mai mult de gust, pune niște piper.
piper, de ce nu-l pun direct pe somon și îl bag aici în sos? Pentru că se combină savoarea aia de sos de soia, cu suc de lămâie, cu suc de lime, sare, un pic de piper și un pic de sare, savoarea se combină mult mai bine decât dacă le-ai pune separat. Că nu apucă să intre savoarea una în alta. Nu. Am terminat cu ăsta, îl punem un pic deoparte, luăm prima dată cu un pic de lingură, încercăm să le amestecăm un pic ca să se pătrundă așa un pic gusturile între ele. Lămâia o putem pune deoparte și, cum am zis, somonul e un pește destul de gras. Somonul e un pește, are o textură destul de grasă. Ca să-i schimbe un pic textura, ce-au făcut peruanii? O zic, hai să folosim ardeiul gras, cum îi zicem noi, ardeiul gras, numai aia e fain la peruani, că peruani și la sud-americani în general, ei nu folosesc doar un tip de culoare. Le place multă culoare, le place o explozie de culoare. Hai să punem 3 feluri de culori. Și o zic, nu punem numai ardei gras verde sau numai roșu, numai galben. Hai să le combinăm pe toate 3. Eu mi le-am tăiat înainte. Și apoi pun ardeiul galben, le tai așa, dar trebuie să fie destul de mic, știi, destul de pătrățele mici. De ce? Ca să simți că e un pic crocat, să nu simți numai grăsimea la somon, să simți un pic și că e crocat, că textura aia de așa de grăsime nu-i bună. Și slănina afumată e bună, dar nu e bună goală, e bună cu roșie și cu ceapă, sau cu telemia, știi? Și le combine ăștia. Și ca să nu fie chiar așa o savoare doar a ardei, hai să băgăm și niște ceapă. Și peruanii folosesc ceapa roșie. Noi în România folosim de obicei ceapa galbenă. În Sud-America folosesc foarte mult ceapa roșie. Foarte, foarte, foarte mult. Majoritatea, cred că 90% din tipurile de mâncare e numai ceapă roșie. Ca să nu le amestecăm un pic, să le amestecă ei un pic așa, ca să se combine savoarea, să nu pară palide, să nu aibă gust chiar numai ardei gras sau numai ceapă. Și ce e foarte important îi cantitatea. Nu poți să pui mai mult ardei roșu sau ardei verde sau ardei galben. Trebuie să fie cantitate ori la fel, exact la fel, sau aproape la fel. Și ceapa la fel. Eu am folosit o jumătate de ceapă roșie, jumătate de ceapă roșie normală, cât am folosit eu. Le amestec bine ca să fiu sigur că se îmbină toate savoarea și toată culoarea. E bine, e bun, mă știi, toată lumea și în România zice mâncarea ajunge în stomac prin ochi. Zicem, da, prin ochi, că când vezi o mâncare bine făcută, bine aranjată, altfel o mănânci decât dacă e o mâncare servită prost. Alt lucru pe care îl folosesc peruanii foarte mult, și nu numai peruanii, în general în toată Sud-America folosesc ăsta, cum zice, coriandru. Noi folosim pătrunjel, în România toată lumea folosește pătrunjel. Sud-americanii folosesc coriandru pentru absolut orice. Supă, tocăniță, ce-o fi, ei bagă coriandru și în orez. Fac orez cu coriandru și are un gust bun. Ca să sarea ca să-i dea un pic mai mult gust, ca să-i dea un pic mai mult de gust și să combine toate savorile, eu pun un pic de sare aici peste tot ardeiul ăla gras, verde, roșu, galben și peste ceapă. De ce? Sarea îi dă un pic de gust și îmbine un pic toate savoarea aia. În seara asta suntem 4 persoane. Așa zic, cum să facem un pic ca să fie cât mai bine? Eu am tăiat somonul. Am tăiat somonul, l-am tăiat în feliuțe așa subțiri. Cum am zis la început, deci trebuie să fie subțiri, trebuie să fie așa subțiri, că dacă nu ajunge să pătrunde bine sucul de lămâie cu sosul de soia. Și ca să fii sigur că nu mănânci somon crud, trebuie să-l tai așa subțirel, ca să aibă gust bun. Nu. Cum am zis, asta e o intrare. Nu e un fel principal, e o intrare. Și de aia nici nu o să le servesc în farfurii prea mari. Le servesc în farfurile astea mici și ideea îi cu intrarea, că să nu mănânci în cantități mari. Și ce îmi place la bucătăria peruană sau la bucătăria sud-americană, că ei preferă calitate decât cantitate. Noi, din păcate, câteodată în România preferăm să mâncăm cantitate în loc de calitate. Și peruanii sau sud-americani, le aranjează, au și tipul ăla
magie să pună lucrurile faine pe o farfurie. Să se vadă că ai pus dragoste, că nu le-ai aruncat acolo pe farfurie ca și când ar fi aripioare de pui. Nu. Să fie somonul, să vadă că i-ai dedicat dragoste și să vadă că mănânci bine, să nu mănânci orice tip de pește. No. Somonul încerci să-l pui cât poți de subțire și să-l pui așa pe farfurie, nu pe toată farfurie. Se pune de obicei, somonul se pune așa un pic pe fund. Că somonul trebuie să se pătrundă cu sucul ăla de lămâie și cu susul de soia, cu sarea și piperul ce le-am pus acolo. Trebuie să se pătrundă. Dacă le-am pune peste tot, n-ar mai ajunge sosul de soia. N-ar mai ajunge sosul de soia și sucul de lămâie. No. Ce-mi place tot așa, ce-mi place mie la bucătăria peruană, îi combină absolut orice. Nu te aștepți, de serios că nu te aștepți de la ultimul tipul de savoare pe care chiar nu ți-l imaginai, ei le combină. Și ideea e că le fac așa bine și le îmbină atât de bine, încât nu reușești să înțelegi, cum le-a făcut așa bine. Știi? No. Revenind la somon, somonul l-am tăiat înainte, așa feliuțe subțiri și îl întind un pic cum ar veni pe fundul farfuriei. Și bucățele mai mici, dar sunt și bucățele mai mari. N-are nimic dacă ți și bucățele mai mici, știi? Poți să le bagi printre bucățele alea mai mari sau unde rămâne spațiu. Știi că, uite, se întâmplă să mai rămână așa un pic, să rămână un pic de spațiu. Ce vă surprinde iar, că revin la coriandru, coriandru cum e la noi pătrunjelul. Coriandru e un tipul ăla de verdură care dă o savoare la orice farfurie, Noi folosim în România pătrunjelul, ei folosesc coriandru. Și când zic folosesc, mă refer folosesc la absolut orice. Ei le folosesc cu orez, folosesc cu supe. Și ce-mi place cel mai mult că le folosesc cu tot tipul ăla de supe, supă de pește, supă de carne, supă de ce-o-fi. No? Un lucru bun pe care l-am învățat de la mami, știi, de la maică-mea, poți să bagi, dacă mami putea să bage pătrunjelul tăiat mărunt la sfârșit, când era gata supa, ăștia bagă coriandru. Ei pun coriandru, în loc de pătrunjel, coriandru. Și îi dă alt tip de savoare, de un gust bun. Dar gust bun, nu exagerat de bun, gust bun. Coriandru nici nu e tipul ăla de verdură care să zici, e așa dominantă încât nu poți să mănânci o mâncare că doar are coriandru ea. Nu, e bun, nu e predominant, dar e bun. Somonul, așa cum am zis, somonul chiar trebuie să fie numai un pic pe fundul așa farfuriei, ca să poată să pătrundă sucul de lămâie cu sosul de soia. No. Aici, asta e unde am făcut sosul de soia cu sucul de lămâie și de lime. Nu poți să torni cu de aici. Trebuie să le iei cu lingura ca să poți să-l împarți, să-l pui un pic așa peste tot, ca să ajungă la tot somonul. Știi, ca să ajungă somonul să-și prindă gustul, să se gătească un pic cu aciditatea la lămâie, cu aciditatea la lime și cu gustul ăla sărat de la sosul de soia. Sosul de soia, cum probabil știi, sosul de soia e japonez. Mie îmi place mult sosul de soia. Din păcate am ajuns, din păcate sau din fericire, am ajuns să-l descoper aici în Olanda. Nu l-am descoperit în România. Cum v-am zis, știi, Avrigu e un orășel mic undeva lângă Sibiu. N-aveam cum să ajung eu să mănânc sos de soia în Avrig. Și aici am descoperit sosul de soia. Și la sosul de soia l-am descoperit la mâncarea chinezească. După aia mi-am dat seama că de fapt sosul de soia vine din Japonia. Revenind la mâncarea peruană, aia e cel mai fain din mâncarea peruană. Mâncarea peruană combină și mâncarea japoneză cu mâncarea lor tipică și au o influență atât de mare japoneză, încât impresionant. Revenind la farfuria asta, e intrare, știi, e o intrare, e ceva pe care o mănânci înainte de mâncarea principală. Asta, cu tipul ăsta de mâncare nu te umpli. Nu, asta prefer calitate în cantitate. Și e puțin, dar o să vezi că tipul ăla de savoare, știi, gusturile pe care le prinzi după ce iei prima lingură, incredibil. Pui așa un pic de suc
sucul ăsta sosul ăsta ce l-am făcut înainte, știi? Pui așa un pic, nu neapărat să dea chiar peste tot. Îl pui cât să fie cum ar veni la jumate, cât să ajungă să pătrundă un pic feliile de somon pe care le-am tăiat înainte. Când ai terminat sucul, nu lași farfurile în murdare, normal că se vede urât, ștergi un pic farfurile. Și reveni la ce am zis cu peruanii. Peruanii și în general sud-americanii iubesc culorile. Și le unde vezi că iubesc ei culorile și în costumele tradiționale. Folosesc foarte multe culori. Și nu folosim multe culori în România. Dar o să vezi că în Peru sau în Sud-America folosesc foarte multe culori. No, ce am făcut aici înainte, că era ardeiul gras cu roșu, galben, verde și cu ceapa roșie, no, încercăm să le împărțim cât mai egal, așa peste, nu prea mult să se vadă prea predominat, să nu se mai vadă somonul. Vrei să lași să se vadă un pic și somonul. Și le pui așa un pic peste, una, două linguri, le pui așa un pic. Și încerci să nu dai pe lângă, încerci să nu fie prea mult, că e bun ardeiul gras, dar nici dacă... Ideea e că tiraito de salmon, îi zice tiraito de salmon de somon, nu zice tiraito de ardei gras. Și pun câteva linguri, revin la coriandru. La coriandru, după ce pun câteva linguri, revin la coriandru. Și aici s-o băga. Și aici o zice, mă, coriandru îi dă un gust așa bun, nu trebuie să iei mult. Știi cum e coriandru? E ca și pătrunjelul. Dacă e prea mult, nu-i bun. Și mă pui așa cât prinzi în 3 degete, pui așa un pic peste tot, cât să apuci să iei în fiecare lingură pe care o bagi în gură, să fie un pic de coriandru acolo, să nu iei numai somon sau numai coriandru. Dacă prea mult coriandru nu e bun. Sau mie nu mi se pare bun. Și apoi preferi așa, spui un pic peste tot. Se schimbi un pic și mai mult textura. Ce-au făcut peruanii? Susan. Prăjit înainte un pic de susan. Susanul îi dă o culoare, dacă e susanul un pic prăjit, susanul îi dă și culoare și textură. Dar, la fel, nu-i pui mult. Nu pui mult, că nu-i bun. Susanul e bun, dar nu-i bun în exces. Și apoi pui așa un pic peste. Dacă te uiți la farfurie, o să arăt acum, dacă te uiți la farfurie, o să vezi combinația de culori pe care o are, e incredibil. Se vede puțin, dar te asigur că o să fie o explozie de gusturi. Încerci să nu dai pe lângă, că nu. Încercăm să facem farfurile cât mai frumoase, da? Reveni la gust, că e ce mai important, reveni la gust. Lingura, la fel. Și eu am învățat-o tot de la prieteni peruani. Lingura nu se pune, nu o bagi în farfurie. Lingura o pui peste, o pui așa peste. Nu știu cum să mănâncă în altă parte, știu doar că în anumite părți din Peru sau prietenele peruane pe care le-am, când servesc o farfurie de un tiradito de salmon, pun lingura așa și o pun în față. De ce? Să nu-i strice, în primul rând, nici textura și nici frumusețea farfuriei. Că nu vrei să-i strici, să bagi farfuria, lingura acolo, să-i strici tot, să se ridice somonul. Și așa se servește tiradito de salmon peruan și nu, sper să vă placă.